Tamam. Jocuri cu skateboard-uri, știți că sunteți primiți. 1.200.000 Și 1.200.000. Nu comand. Îmi comand eu atunci. Atunci îmi comand eu. Deci pe seara mea. Îmi comand eu. Înțeles, famele curșe. Tot de la Așa nici nu. Nu tot aceeași taroție. nu pe mine. Așa. Îmi dai mie păpușea, Dani. Atunci. Nu știu da țin. Care? Pantofia! Doamne! Eu știu, dar păi nu știu, via.